Partea 3 la globuleț. Începem să facem scăderile. 5 piciorușe scurte. 1, 2, 3, 4, 5. Acum luăm câte jumătate de picioruș din unul, al doilea, trecem firul prin el, apoi trecem încă o dată prin două și din nou facem câte 5 piciorușe. Și așa facem până la final. Aici începem să facem 4 piciorușe scurte și o scădere, așa facem de 6 ori. Următoarele rânduri tot facem scăderea, 3 piciorușe scurte și scădere. Și așa finisăm rândul, apoi 2 piciorușe scurte și scădere, 1 picioruș scurt și scădere. Aici umplem jucăria. Facem 6 scăderi și după ce finisăm, coasem locul liber.